Hei lume! Bine ați la un episod din Minecraft cu prietenul meu. Da, s-a băgat un update ieri, l-am luat noi, în median așa, Da. l-am dat eu. Stați puțin că nu avem skin-ul potrivit. În obicei noi ne jucăm cu FNAF. Uite aici, default. Ai intrat pe mapă? Default. Gata, aici, nu uitați că aici e foarte greu să scăpați, să stați voi. Să stăteți la mine, puteți noi să puteți și voi downloada mapa Android. Da. Ce mapă? Pa mea, mă. Mai intră el, Da. intră, că ne văd live pe tabletă. Mamă, mă, ce lag, vedeți? Și nu contează. Te obișnuiești tu. Gata, mă. Așa, ce vreau să fac? Da, să-mi iau calul ăsta. Ce-i mă calul ăsta? Nu e îmblânzit? Unii nu, unde? unii n-au A șa. scăpat calul. Uite-l. La cal. Unde? Bă, am dezlegat în ghișeală un cal și nu-l mai găsesc. E bietul, deci. Am căzut undeva. Noi avem și câine tăi al meu, uitați-vă. Uitați-vă, putem să-l punem în gură și să-l dezlegăm, da. Noi avem cai aici, da. Avem și cai și tot asta. Să nu spune voi că e mod că nu mai ne jucăm cum merge pe Master, că nu mai merge pe versiunea asta. În plus că, uitați, când încerc și eu joară pe versiunea asta, nu îmi dă crash Minecraft-ul, deci e degeaba. Bă, am dezlegat un cal și nu-l mai găsesc. Foarte frumos. Gata, l-am găsit. Ăsta e al meu, dacă Tot era la tot care l-a dezlegat. Ce? Totul la care l-a dezlegat ea. Mă, am găsit unul fără șa lângă al meu, care are și Ionuț Alecu boss. Ăla e fără așa? What? Unde? Uite. Nu, Ionuț Alecu boss are șa. Așa? Aici, Bă, caii toți caii mei au nume. Mai trebuie Toți? decât la unul să-i pun. toți caii au tot jump, înțelegeți? Deci, uitați, adică nici măcar nu trebuie să sare, adică cea gen se teleportă, măcar nu trebuie să... Așa, trebuie un jump gigantic. Ce s-a întâmplat aici cu băieturile astea? Că nu era așa cum închei. Da, fiindcă m-a prins un creeper. Așa, o să-i pun numele. M-a urât creeperul. Hai mă, tu, hai, da, Bă, că... unde scrie Rafael? Era... Cu mai mulți de L. Deci ești corect cum am spus. Poți să numești și Shaya. Shaya? Nu, poți să numești și Sharo, care legi ca ei. Dar lume, deci vom pleca și ne azi într-un rân. În episoadele următoare vă arăta tot ce s-a băgat nou, deci să nu vă speriați. Să nu spuneți că noi nu arătăm tot ce s-a băgat nou. Momentan astea s-au băgat și mecherele. Tot ce era. Acum s-a băgat și tot asta care poți să fiți atenți. Eu de obicei că vreau să-mi iau în iepuri, numai că ăștia mor de fiecare dată când îi prind. Nu știu, că din greșeală eu mor. Îmi trebuie un morcov, după aceea, uitați-vă, îi trag, îi aduc în apă, face mii dacă Mai ești pe urmă de cai. Deci, de ce crezi că avem cai? Bă, a fugit calul, În cai unor fug degeaba. Că-s proști unii cai. Sau nu e al meu? Unde? Uite-l mă și... Iepure, unde ești? Îl căutăm pe Bugs Bunny, lume, îl căutăm pe Bugs Bunny. Așa, Luca? Îl căutăm pe Bugs Bunny. Domnul Bugs Bunny. Este la Bugs Bunny foarte interesant. Și dacă se aude banal așa e de la microfon. Că mai dădeam și noi cu acul ori prin tabletă și se aude banal. Cine e calul ăsta, nu? Unii sunt noi că eu i-am pus, eu am făcut cai ca să nască. Să nu zic prin sensul ăla de mireasă. Adică eu l-am dat așa mâncat, după aceea au ieșit inimioara. Taxi, du-mă unde vrei eu, dragii mei, știu bine că mai vrei. Hai bă, Rapid mă să ne culcăm. unde e patul meu? Dar unde e patul meu? Al meu nu l-am mai am în inventar. Al meu știu unde. Uite.
Dacă vezi, Luca, am pus și eu câteva lucruri la tine în chest. Plus. Ce? Nu, lasă înainte gurile, să Ce tare. nu mai vorbesc cu tine. Ce nume? De ce te-ai reconectat? Luca, că mi-a apărut ceva care trebuia să dau X musai. Xbox sau ce? Mi-a apărut o reclamă. Acum închim aici aceste... Nu, bă, nu.